Pită dulceața de la dumneavoastră față de ce găsim în magazin? Nu au conservanți, sunt în produse din curte naturale, fructe. Nestropite, fără niciun de adeziv din ăsta. Și care este secretul unei dulcețe foarte bine legată? Foarte bine legată, deci are puțină zeamă de lămâie, coaje de lămâie, ca să-i dea aromă și nu se zaharisește niciodată. Așa și avem un borcan mult timp, nu? Și 2 ani, și 3 ani, da. Este foarte rezistentă. De unde aveți dumneavoastră rețetele de dulceață? De la mama mea. Deci mama mea, din strămoși, așa, am moștenit și cozonacul, și papana, și prăjiturile. Care tot se fac cu dulceață, papana? Da, și da, dulceață tot curte, din curte, și brânza de la vacă, de la proprie persoană, din familie. Gratie Maria! Mulțumesc! Această dulceață este din gogonele. Murăturile șerii se curăță, se fierb, se îndepărtează coaja, după care se leagă un sirop cu zahăr, nu merge cu fructoză, și cu zeamă de lămâie. Din ce altceva așa deosebit mai aveți dulceață? Am dulceață de morcov cu citrice. De morcov? Morcov, da. Care este foarte bun, mai ales pentru vitamina A, pentru vedere și pentru cei care au probleme cu colesterol. Asta medical vorbim. Cum vă numiți? Gratie. Și mai cum? Gratie Roxana.